Da. Doamna Ecaterina, bună ziua și la mulți ani! Mulțumesc! Sunteți frumoasă, sunteți radiantă. Mă bucur foarte mult că am ocazia să vin și anul acesta la dumneavoastră. Am fost anul trecut, m-am simțit bine și mă bucur enorm de mult că am fost apelată de cineva care vă iubește și anul acesta ca să vă fac surprize. Doar că am ales să fac ceva diferit, un mesaj de felicitare, iarăși în versuri, dar așa, cu o nuanță aparte. Iar înainte de a vă dedica versurile astea, este modul meu de a transmite mesaje de felicitare, vreau să vă spun. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani, mulți ani trăiască. Mulți ani trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască la mulți ani. Doamna Ecaterina să trăiască și o viață să înflorească la mulți ani. La mulți ani, doamna Ecaterina! Mulțumesc mult! Cu mare, mare mulțumesc. Drag! Iar acum ceea ce am pregătit și care sper să ajungă și de data asta acolo, la inimă. Le primesc pe toate. Brava. Zorii aceste dimineți au aprins cu totul cerul, creând un tablou de vis ce doar natura știa face. Soarele-i cu raza-i caldă, am îngâiat privirea ta, cu a sa nuanță aurie și farmecul de poezie. Când ai o soră sau un frate, parcă ai scăpat de singurătate. Ai în vene același sânge și un umăr unde poți plânge. Noi am copilărit împreună, jucându-ne cu voie bună. Pe sub copaci făceam căsuțe, pentru păpuși coseam hăinuțe. Când eram adolescente, ne împărtășeam cu mici secrete. Mama ne învăța mereu ce este bine și ce rău. Și când ne întâlnim acasă, parcă și viața e mai frumoasă. Retrăim copilăria, farmecul ei și bucuria. Câte o frunză se desprinde încet din copacul vieții. Doamne, cât de iute zboară anii tinereții. Parcă mai ieri alergam prin hărmani de sculță sau prin sat mergeam și să strângem flori de romăniță. Nu mă săturam să simt mirosul florilor de tei, să stau la umbra pomilor pe vechile alei, să mă prindă ploaia vara pe deal la prășit, să adorm afară în seri ferbinți, la stele tot privind, să merg la biserică, pască să sfințesc, iar la fântâna cea din colț, setea să-mi potolesc. Toamna să mai culeg poamă, să tragem la teasc, iarna să stau la gura sovei, punând pe foc un vreasc. Să simt miros de bradă în casă, în prag de sărbători, să aud colindele prin sat, sau glas de urători. Să simt cum scârție zăpada când merg sub picioare, să aștept cu nerăbdare luna și seara să coboare. Acasă am adunat cu toții prețioase amintiri, pe care azi le răscolim cu lacrimi în priviri. Îți doresc, scumpa mea soră, în oglindă să te uiți, să-ți amintești doar de acei ani în care am fost fericiți. De azi să fie un număr uitat fiecare am trăit. Îți dorim de acum încolo să trăiești cât mai frumos. Atâta timp cât inima o simți în piept cum bate, îți va părea că e senin și cerul cel noros. Multă, multă sănătate, să te bucuri de cele adunate,
să culegi roada bogată din cele semănate. Vreau să crească iarbă verde acolo unde vei păși, iar lumii să-i rămâi atât cât soră noi te vom iubi. La mulți ani, doamna Ecaterina, la mulți ani fericiți, cei 70 pe care îi împliniți astăzi și... Mulțumesc! Și la care vă doresc într-adevăr de azi înainte să nu mai fie numărați ani, așa să treacă, să fie doar amintiți prin realizări, prin roadă bogată culeasă, doar prin asta. Mulțumesc! Mesajul vine din partea surorilor Nina, mulțumesc mult, Raia și Lena, la care se alătură frații Stiopa, Vasile și Gheorghe. Familia dumneavoastră mare, care vă duc dorul, care mai departe, care mai aproape, care aruncați în lume, corect? E corect. Doamna Ecaterina, v-ați așteptat ca să vin și anul ăsta la dumneavoastră? Zic, v-ați așteptat că o să vin și anul acesta la dumneavoastră? Nu. Înseamnă că a reușit să vă surprindă. Da, dar după... Zic, înseamnă că am reușit după să vă surprindă. După cuvintele care mi le-ați sunt într-adevăr de la sorora, împreună copilărie și toate, până... Sora Nina, ea m-a apelat. Nina, da, el împreună pe o frumă. Eu îi mulțumesc la toți, la toți îi mulțumesc de așa felicitare și așa surpriză. Sunt foarte mulțumită și le mulțumesc. De doamnelor, a tot sănătate și ne întâlnim când putem, nu când vrem, dar când putem. Să vă ajute Dumnezeu să fie și cât mai des lucrurile astea, pentru că anii într-adevăr se duc la fugulița în clepsidra timpului. Of, Doamne, și nu reușim să le stăm, poate să le fugim și noi din urmă, dar... Nu, nu știu, eu de 35 am împlinit, dar am ceilalți, nu știu când. Ok, mă bucur că aveți spiritul atât de tânăr. Deci sunt 35 de ani adunați în buchetul vieții, cu 35 de experiență, corect? Și împreună fac 70, doamna Ecaterina. Da, da, așa e corect. Dumneavoastră știți că eu scriu poezie și fac și dedicații muzicale, așa că de data asta am ales să vă încălzim sufletul cu câteva melodii, da? Ceva diferit, nu am ales melodiile de anul trecut. Așa că acum o să vă cânt cu mare drag și vă doresc să aveți o zi frumoasă, plină de surprize și plină de emoții pozitive. Viața noastră-i fulg de nea, n-o oprește nimenea, vine zile trec din ea. Ca o frunză, ca o stea, că nu știe nimenea când și unde va cădea. Ca o clipă, ca un gând, viața trece pe pământ, fără gaz, fără cuvânt. Fugul cade la pământ, parcă ar face legământ cu cei dragi ce nu mai sunt. Fugul cade la pământ, parcă ar face legământ cu cei dragi ce nu mai sunt. Orice zi e ca o viață, Doamne, cum să-ți mulțumesc, că încă o dimineață mi-ai dat astăzi să trăiesc. Încă multe, multe dimineți proaspete, frumoase, curate, doamna Ecaterina, să le întâlniți și cât mai mult posibil în vicei dragi. Da. Fugul zboară aici colea, soarele pe mine topea, într-o lacrimă de nea. Ca fulgul e viața mea, zbur de că abia mă deprind puțin cu ea. Ca o clipă, ca un vânt,
Viața trece pe pământ, fără glas, fără cuvânt. O zi trece la pământ, că nu știe nimenea când și unde va cădea. Ca o frunză, ca o stea, ce nu știe nimenea când și unde va cădea. Orice zi e ca o viață, Doamne, cum să-ți mulțumesc, că încă o dimineață mi-ai dat, Doamne, să trăiesc. Și iată așa, Doamna Ecaterina, orice zi e ca o viață, pentru că orice zi trebuie să înceapă, are un început, are o continuitate și are un sfârșit, așa? Corect. Împreună cu sora dumneavoastră, eu i-am trimis mai multe melodii, dar ea mi-a zis anul ăsta vreau doar de așa melodii vesele, da, de viață, de... dar să fie mai vesele, ca să vă aducem zâmbetul pe buze și să rămâneți doar cu vibrații pozitive. Așa că vă mai cânt o melodie populară, care am înțeles că vă place, se numește Viață, viață, floare scumpă. Vai, Doamne, ce bine ar fi! La 70 ne-am oprit și mă mai îmbătrâni. Viață, viață, floare scumpă, dragă-mi ești, dar tare scurtă. Scurtă ești și trecătoare, dar și rău inima mă doare. Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi, dar nu scoate. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânim, să nu mai îmbătrânim, măi. Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânim, să nu mai îmbătrânim, măi. Frumoasă copilărie, tot așa aș vrea să fie. Aș da lumea asta toată, să mai fiu tânăr odată. Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânim, să nu mai îmbătrânim, măi. Mai ales că arătați bine. Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânim, să nu mai îmbătrânim, măi. Nu aș vrea să-mi fac păcate, Dumnezeu le dă pe toate. Fă și vrei, Doamne, cu mine, dar să trăiesc eu mult și ghine. Așa? Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânim, să nu mai îmbătrânim, măi. Vai, Doamne, ce bine ar fi dacă n-am îmbătrânit, dacă n-am îmbătrânit, măi. La 70 să ne oprim, să nu mai îmbătrânit, să nu mai îmbătrânit, măi. Doamna Ecaterina, o să aveți azi oaspeți, măcar cumva o să însemna ziua. Cred că da. Ar fi păcat. Da, okay. Mi-a făcut surpriză fiica cu gineri și nepotul. De la Moldova, da? Să ieșim o leacă afară, da. Dar am făcut bine că v-am sunat acum, v-am nimerit să vă fac surpriza. Da. Doamna Ecaterina, da. Eu o să închei cu încă o melodie frumoasă și prima vă las petreceți o zi plină de emoții. O melodie care o cântă Adriana Ochișanu și care se numește și ea Așa e omul cât trăiește. Cât o să trăiți, să aveți parte de liniște sufletească, de dragostea copiilor, a nepoților și de tot ceea ce vă doriți. Așa e omul cât trăiește, tot adună bogății, tinerețea îl părăsește, lăsând grijile pustii. Așa e omul cât trăiește, tot adună bogății,
Tinerețea-l părăsește, lasă grijile pustii. Doamne, de-aș putea ni să-i opresc, tânără aș fi o viață. Dar nu pot nici azi, vreau să chefuiesc, să mă strângă badea-n brațe. Lume, draga mea, ia minte ea, ce pierzi azi nu găsești mâine. Petrece cât poți, iubește și bea un pahar acum cu mine. Și la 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 pentru doamna Caterina. La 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 la. Trece vremea ca nebuna, dragi lumii să trăiesc. Ce am iubit până acum, strâng la piept și prețuiesc. Trece vremea ca nebuna, dragi lumii să trăiesc. Ce am iubit până acum, strâng la piept și prețuiesc. Doamne, de-aș putea ni să-i opresc, tânără aș fi o viață. Dar nu pot nici azi, vreau să chefuiesc, să mă strângă sora-n brață. Lume, draga mea, ia minte ea, ce pierzi azi nu găsești mâine. Petrece cât poți, iubește și bea un pahar acum cu mine. Și să trăiască doamna Ecaterina! La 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 chiuiți, chiuiți! La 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 la. Nu vreau rău ca să-mi pară de nimica pe pământ. Zi cu mine din vioară, la toată lumea să cânt. Nu vreau rău ca să-mi pară de nimica pe pământ. Zi cu mine din vioară, la toată lumea să cânt. La Doamne, de-aș putea ni să-i opresc, tânere aș fi o viață. Dar nu pot nici azi, vreau să chefuiesc, să mă strângă sora-n brațe. Hop! Lume, draga mea, ia minte ea, ce pierzi azi nu găsești mâine. Iubește cât poți, petrece și bea un pahar acum cu mine. Și la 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 la. Să trăiască doamna Ecaterina, încă-ncă ea mulți ani. Și iată așa, doamna Ecaterina, mă bucur că v-am aprins călcâiile, mânuțele. Sunteți gata. Sunteți gata de să petreceți, măcar cât de cât, ziua de astăzi. Vă mulțumesc! Eu vă mulțumesc și să aveți parte de sănătate, să fii pace pe pământ. Restul, încet, încet, cum spun eu, le facem pe toate. Le facem pe toate. Și să știți că nu v-ați schimbat deloc de anul trecut. Am întinerit. Exact. Asta da, dar schimbări în alt sens nu văd absolut deloc. Sunteți frumoasă, plină de viață, cu zâmbetul cald, așa cum v-am întâlnit anul trecut, așa v-am întâlnit și astăzi. Și să știți că mă bucur. Nu țin minte dacă am, în experiența mea, am făcut două surprize la aceeași persoană. Îmi pare că a fost un caz doar. Așa că mai rar se întâmplă că să ajung de două ori la același om. Înseamnă că sunteți iubită, într-adevăr, și mulțumesc celor care m-au ales și de data asta. Mulțumim din suflet, vă mulțumesc și mulțumesc la toți și vă iubesc. Tare, tare. Așa, vă iubim pentru toți. Da. Așa, mare, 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 iubesc pe toți. Mulțumesc, Rodica, din suflet. Cu drag. Și vă mai puștesc. Bun. Dar, într-așa, eu am să... Dăm șampană.
Dar cum? Fără șampanie? Sărbătoare frumoase să aveți, ok? Mulțumesc, mulțumesc! La revedere! La revedere și la mulți ani!